Ziua și bine v-am găsit într-o nouă săptămână de îndrumare. Sunt tare fericită că în această săptămână o să vorbim despre un subiect drag mie și este vorba despre copilul interior și cum ne accesăm acest copil interior. Tutu? Dar tu mai are mami tutu? Mai are? Cum ne accesăm acest copil interior și ce este el de fapt. Am să încep cu câteva rânduri pe care draga noastră Simona Lebădă le-a scris pentru a vă face un pic o idee sau a porni în această călătorie. Astăzi văd cum urc trepte. La unele râd, la unele plâng. Apoi simt furie, dar mă apucă și frica. Când mă uit în sus, îmi dau seama că nu mai țin minte ce am simțit. Dar continui să urc, pentru că fericirea este o stare ce o poți atinge și dacă scoți limba, și dacă mănânci o acadea, dar mai ales când mama mă încurajează că pot. Apoi, când vine și îmi șterge lacrimile. Aceasta se numește iubire, dar mi se atrage atenția că nu fac ceva bine și simt cum corpul mă strânge și că cineva nu mă vrea mai mare. Nu îmi dau seama cine e, pentru că se aud mai multe voci. Închid această amintire într-un sertar. Nu-mi place, dar amintirile astea nu încap într-un sertar. Eu vreau să rămân mică. Mai bine mă închid eu aici. Numele meu este Sorina Tofan, pentru cine nu mă cunoaște. Sunt aromaterapeut, sunt asistentă medicală și mare pasionată de uleiurile esențiale și de tot ceea ce înseamnă holistic. Vindecare și conștientizare sau interiorizare, cum spun eu, către noi, către sursa de unde venim, spre a ne găsi menirea și scopul în această călătorie numită viață. Timp de 5 zile, împreună cu echipa Dăruim, așa cum ne place nouă să ne numim această familie minunată, vă vom îndruma cum să folosiți protocolul pe care l-ați primit și vă vom prezenta practic metode simple prin care să vă conectați cu copilul dumneavoastră interior. Ce trebuie să faceți dumneavoastră este să ne fiți alături pe parcursul acestor zile, să folosiți protocolul pe care l-am conceput cu foarte mare atenție pentru voi și dacă doriți, la sfârșitul acestor 5 zile, să ne spuneți ce ați experimentat în urma folosirii acestui protocol. Pentru cei care nu au folosit încă uleiurile esențiale și practic sunt noi în această lume a uleiurilor, am să vă fac o scurtă introducere ca să înțelegeți cât de minunate sunt aceste uleiuri și de ce noi suntem atât de pasionați în a le împărtăși cu voi aceste uleiuri. Practic, uleiurile esențiale, așa cum le și spune numele, sunt esențe. Sunt uleiuri cu 100% grad terapeutic și sunt obținute exclusiv din seva plantelor. Ceea ce trebuie să înțelegeți voi este că o picătură de ulei esențial are o putere terapeutică foarte mare, de până la 70 de ori față de planta în sine, datorită concentrației acestuia. Practic, pentru o sticluță de 15 ml de lavandă se folosesc aproximativ 14 kg de flori de lavandă. De aici este și concentrația acestor uleiuri. De asemenea, trebuie să înțelegeți că foarte, foarte important și foarte mulți oameni din această familie a noastră, poate la început au fost sceptici, dar în timp și-au dat seama că
calitatea acestor uleiuri contează foarte, foarte mult, iar piața uleiurilor esențiale nu este reglementată din punct de vedere legal și atunci foarte multe companii pot să scoată uleiuri de o puritate nu extraordinară, la un preț foarte mic, dar care nu au aceleași beneficii și de multe ori chiar vă pot aduce dezavantaje când le folosiți. De aceea trebuie să fiți foarte atenți la calitatea uleiurilor esențiale și la modul cum acestea sunt extrase, pentru că pe piață sunt în general, în 3 feluri de uleiuri esențiale. Sunt cele sintetice, sunt uleiuri care se pot folosi în alimentație și, bineînțeles, uleiurile terapeutice. Din aceste 3 mari categorii, doar 1% din ele sunt uleiuri esențiale cu grad terapeutic. Și am să vă pun un scurt video ca să vă faceți un pic o idee, pentru că mie îmi place foarte mult să vorbească specialiștii și despre acest lucru. Iar doTERRA lucrează cu foarte mulți doctori și nu numai, cu foarte mulți specialiști, de la chimiști, la biologi, la botaniști și alți oameni care practic și-au dedicat viața lor pentru studiul plantelor și a ne aduce nouă, consumatorilor, un ulei esențial de o calitate superioară. În acest video, cu subtitrare în limba română, o să înțelegeți cam de ce această companie doTERRA și uleiurile pe care ei le produc sunt diferite față de celelalte uleiuri pe care dumneavoastră puteți să le găsiți pe piață. Right from the beginning, having a completely pure essential oil was everything to us. Essential oils that you purchase on the open market today are either going to be synthetic or they're going to be engineered. Our focus was that you can't improve on Mother Nature and you shouldn't try. We knew that we had to find a better way. We had to ensure the purity, the potency of these essential oils coming from the plant. We had to make sure that we became the stewards of nature, that they became unchanged as nature produces them. It wasn't something that we just thought about that was clever or what would happen if we did this. We really felt like that this was a path that we needed to follow, we wanted to follow, but that was really needful in the marketplace. I had always been looking for more of a natural form of healthcare after I had kids because I was shocked at the lack of resources that there were as a parent. Every mom wants everything for their kids. So to have the trust in a product that's not only 100% safe, but 100% effective is priceless. We are interested in having the purest, most powerful, most potent, highest quality essential oils that you can have. But in the process, we're also very interested in doing good in the world. I realized that these oils have a mission that goes far beyond any of us, that they were put on this earth for a purpose, for our healing. It's an amazing vehicle that we have to allow individuals to recognize their value. So it's a whole lifestyle, a whole mindset, and I'm so grateful that I've started to shift to a healthier lifestyle. And having the essential oils, it's empowering. Physicians who become more and more aware of the therapeutic potency of these essential oils as we move toward the future of modern healthcare, will begin utilizing them in the clinical setting. That is what it's all about. It's not about personal wealth or personal achievements. There's something we can do here to help, to give back. No other industry has the ability to connect people together and provide an opportunity for them to help each other. Just this whole community that has come together. I knew deep in my heart that we could
we could make something new and different with doTERRA, and it would truly be something I would be proud of. I just think the whole planet is being lifted by this company, and it makes it so easy to be passionate because I know that every step of the way, it's lifting someone. It's blessing someone. It's a light to someone. Some people are asking the question, is the dream already done? And I think about that all the time, and I have to say there has never been another time in the history of doTERRA where the dream has been more alive than it is now. What really needs to be understood is that our model is really focused on two things. It's focused on getting the best and helping the most. That's our goal, that's our objective, is to make everyone a better human being. With that, they start to dream again. They go out in the world, they do great things. Pretty soon, the impact is happening with millions of lives. Acesta este miracolul dintr-o sticluță, așa îi zic eu. O să vi se pară că parcă suntem prea pasionați despre ceea ce facem și despre aceste minunate uleiuri esențiale, dar în momentul în care noi știm cum ele sunt produse, ce impact au asupra oamenilor care practic muncesc și le aduc, cum ele sunt distilate și apoi ajung în mâinile noastre și le vedem beneficiile, atunci nici voi, în momentul în care ați începe să le folosiți, nu o să aveți cum să vă opriți, să spuneți lumii întregi cam ce fac ele și ce beneficii aveți în urma folosirii acestor minunate esențe. În continuare să vă mai pun un mic video pentru că ați primit ylang ylang, iar ylang este unul dintre uleiurile mele favorite, în afara faptului că se numește uleiul copilului interior, de aceea îl și folosim în această săptămână de îndrumare, pentru că este un ulei care merge foarte bine pe această tematică și nu numai merge dincolo de această tematică. Să vedeți cam cum este extras acest ulei și cam de unde este el adus, ca să vă faceți așa o mică idee, zic eu. The aroma of ylang ylang has become one of the most celebrated scents in history. doTERRA sources ylang ylang from the island of Nosy Be off the northwest coast of Madagascar. In the humid climate of this paradise island, ylang ylang trees grow fast and must mature for 3 to 4 years before harvest. The trees will then produce flowers for up to 30 years or more. The essential oil comes from distilling the tree's star-shaped flowers. Well cared for trees can produce up to 10 kilograms of fresh flowers per year, yielding this popular and valued essential oil loved by families worldwide. Ylang ylang is used extensively in perfumes and luxurious hair and skincare products. For centuries, it has been part of religious and wedding ceremonies. The aroma of ylang ylang is known to promote calmness and can help simultaneously lift mood with its fragrance. Experience the incredible benefits of ylang ylang essential oil for yourself. Cam așa se produce ylang ylang-ul și cam de atât de departe ne este adus în casele noastre ylang ylang-ul. De ce suntem noi atât de încântați și cam cum sunt folosite aceste uleiuri esențiale spre deosebire de tot ceea ce ați văzut voi sau ați cunoscut până acum pe piață? Sunt 3 modalități de folosire a uleiurilor esențiale. Este modalitatea aromatică. Aromatic
care la fel se poate divide în mai multe modalități, practic folosind un difuzor, dar un difuzor la rece. De ce la rece? Pentru că, așa cum știți și voi, difuzoarele acele cu lumânare de desubt, practic încălzesc uleiul esențial și îi distrug calitățile. De aceea noi vă încurajăm să vă procurați un difuzor cu ultrasunete care practic nu încălzește apa și nici uleiurile esențial pe care voi îl puneți acolo și o să vă bucurați de beneficiile sale aromatice. Sau pur și simplu din sticluță sau punând o picătură în mână și inhalând. O altă modalitate prin care le puteți folosi este aplicarea topică. Topic înseamnă pe piele. Știm foarte bine că pielea este cel mai mare organ din corpul nostru, iar la extremitățile noastre, ceea ce înseamnă pe tălpi, pe mâini, avem terminațiile nervoase ale tuturor organelor din corp. Și atunci uleiurile esențiale, când le aplicăm pe piele, împreună cu un ulei purtător pentru a aplica pe o zonă mult mai extinsă, ele nu numai că stau în piele mai mult timp și asta dă răgaz celulelor să absoarbă o cantitate mare din moleculele uleiurilor esențiale și să le integreze în corp, dar o să vă simțiți și mult mai bine. De asemenea, puteți aplica uleiul esențial pe orice zonă din corpul vostru, mai puțin orificiile exterioare, practic în ochi, în urechi. O altă metodă de a folosi uleiurile esențiale este modalitatea internă și da, ați auzit bine, intern. Eu până la această companie doTERRA nu am avut habar că se pot ingera, se pot lua intern aceste uleiuri, dar fiți cu mare băgare de seamă, pentru că doar uleiurile de o calitate superioară se pot lua intern, cum sunt cele de la doTERRA. Nu încercați astea cu uleiurile pe care le găsiți în diverse magazine naturiste care costă 10 lei sau 5 lei, pentru că practic vă puteți face rău decât bine. Cam cât de repede acționează aceste uleiuri esențiale, practic când sunt inhalate, ele ajung la creier în 22 de secunde și sunt singurele molecule, spre deosebire de tratamentele alopate cunoscute sau medicamentele sintetice care pătrund sau trec de bariera sânge-creier, deoarece ele sunt foarte mici și sunt compuse din aceleași constituenți ca și corpul nostru, spre deosebire de, așa cum v-am zis, medicamente care ele sunt de natură sintetică. Și ne impactează practic sistemul nostru limbic, care se ocupă de emoții, de stocarea emoțiilor și nu numai, se ocupă și de a da în corp, de a regla în corp din punct de vedere chimic sau de a da în corp substanțele chimice necesare către neuroni și de a-i trezi către impulsurile pe care noi avem, ei au nevoie de transmis în corp. Practic, ei reglează temperatura în sistemul limbic, ne aduce aminte de anumite amintiri, au un rol esențial în reglarea hormonală și a homeostaziei sau a echilibrului corpului. De aceea, ele sunt foarte importante din acest punct de vedere al reglării și al echilibrului stării noastre de spirit. Când sunt aplicate, durează până la 2-3 minute până când toate moleculele ajung în fluxul sanguin, iar în 20 de minute după aplicare, uleiurile esențiale sau moleculele
uleiurilor esențiale penetrează practic fiecare celulă din corpul nostru. De asemenea, o să vedeți că noi o să vă îndrumăm să le folosiți mai des, undeva într-un interval de 3 ore, cel puțin când sunteți într-o fază acută, adică când corpul cere neapărat, pentru că ele sunt metabolizate de corp și apoi practic eliminate din corp în acest interval de 3 până la 5 ore, spre deosebire de lucrurile sintetice pe care le puteți găsi chiar și după 6 luni în corpul vostru. De aceea este foarte important să folosiți strict cantitățile pe care noi vi le-am dăruit și la intervalele de timp pe care noi v-am sfătuit. Diluarea uleiurilor esențiale este foarte important, un important lucru, deoarece, așa cum v-am spus la începutul acestei prezentări, ele sunt foarte, foarte concentrate și o picătură poate fi echivalentul unei aplicări. Depinde de vârstă, depinde de felul de dacă sunteți într-o perioadă acută sau într-o perioadă cronică fiind o manifestare a unui dezechilibru pe o perioadă mai lungă de timp. Și atunci depinde foarte mult de acest lucru. Voi nu trebuie să vă faceți griji în această săptămână de îndrumare, deoarece noi am făcut deja diluția în protocolul pe care noi l-am oferit. În această săptămână oricum ne ocupăm doar de adulți și care vor să lucreze cu copilul lor interior. Și atunci, oricum, diluția este deja făcută, deci nu trebuie să vă faceți griji. Dacă sunteți la început de drum și doriți, puteți să faceți o poză a acestui slide pentru a avea pentru viitor. Sunt foarte multe informații, știu asta, dar o să vă îndrumăm pe parcursul acestei săptămâni. Practic, cei care sunteți în această săptămână de îndrumare și ați primit protocolul, ca și cei care nu sunteți în această săptămână de îndrumare, dar doriți să folosiți uleiurile esențiale din acest protocol și doriți să lucrați cu copilul vostru interior, ce trebuie să folosiți ați primit, cei care ați primit, 20 de picături de portocală sălbatică sau Wild Orange într-o sticluță mică de 1 ml. Cum trebuie să folosiți această portocală sălbatică? Intern. Și prin intern mă refer în sticla de dumneavoastră de apă, să puneți, să zicem, 2 picături sau în cana de apă o picătură de portocală sălbatică și pur și simplu să vă bucurați de aroma ei minunată. Dacă doriți, puteți să puneți direct sub limbă. Citricele au o aromă minunată și o să vă dați seama de asta. Sau pe o bucățică de pâine sau chiar într-o linguriță de miere. Cum vă vine vouă cel mai bine? Ideea este să-l folosiți undeva la 2 picături sau o picătură dacă puneți strict într-o cană de apă. Portocala sălbatică are foarte, foarte multe beneficii, iar printre beneficiile ei cele mai importante sunt faptul că oferă corpului un detox blând. Practic o să vă vedeți cum o să beți mai multă apă sau să aveți nevoia să beți mai multă apă, pentru că moleculele de portocală sălbatică se vor duce în corpul vostru și vor scoate rezidurile sau toxinele pe care voi nu ați putut până atunci să le scoateți și vă vor ajuta, practic vă vor cere apă ca să spele aceste și să scoată din corp acele reziduri. Nu vă faceți griji, nu o să vă duceți tot timpul la toaletă sau alte lucruri de genul acesta. Este un detox foarte, foarte blând. Iar un alt beneficiu minunat pe care portocala sălbatică vă oferă este a vă impacta starea de spirit. O să vă simțiți fără motiv mai bucuroși, mai energici și cu o poftă mai mare de viață. Nu trebuie să mă credeți pe cuvânt, trebuie să îl folosiți.
Apoi aveți un blend, noi îi spunem blending, cuvântul englezesc amestec, care este alcătuit din 5 picături de ylang-ylang și 5 picături de cir. Cirul este de asemenea un amestec de mai multe uleiuri esențiale, printre care portocala sălbatică din nou, cuișoare, anason, mir, sâmbure de nucușoară, extract din păstaie de vanilie, rădăcină de ghimbir și scorțișoară. Deci aveți 5 picături din ylang și 5 picături din acest amestec cir în 5 ml purtător. Cum trebuie să-l folosiți? Practic, o să vă devină cel mai bun prieten al vostru, pentru că puteți să-l folosiți ca și parfum, miroase minunat și o să primiți foarte, foarte multe complimente, indiferent dacă sunteți domn sau doamnă. Minunat miroase acest amestec. Să-l masați pe punctele de puls însemnând la încheietura mâinii, da? Mâinilor, după urechi. Dacă aveți părul lung, foarte mare atenție, pentru că portocala sălbatică este fotosintetic și fiind cald acum în zilele astea, vă poate provoca o sensibilitate și atunci, dacă nu aveți părul lung, vă rog să-l puneți după gât, dar acoperit de o cămașă sau ceva de genul, sau și pe palme, de asemenea și inhalat dimineața, primul lucru faceți acest lucru, iar îl mai puteți pune dimineața pe tălpi. Este foarte important să faceți acest lucru din 3 în 3 ore. V-am și spus de ce. Pentru că aceste uleiuri esențiale sunt foarte ușor de metabolizat de corp și eliminate din corp în decursul acestor 3 ore. Cam atât trebuie să faceți voi. Să-l folosiți, deci dimineața picăturile în apă și pe parcursul zilei, dacă doriți, dacă dimineața îți băut o picătură, mai puneți una în sticla de apă și vă duceți unde aveți treabă de făcut. Și de asemenea folosit amestecul de ylang. Iar un alt lucru pe care o să trebuiască să-l faceți în continuare este să ne urmăriți și mâine. De ce? Pentru că mâine vă vom însoți în această călătorie cu mai multe informații și vă vom dezvălui mai multe despre copilul interior. Ce înseamnă el, cum ne impactează viața și cam de ce trebuie să lucrăm cu el sau măcar să avem habar că el există. Nu o să vă dau mai multe detalii, o să vă aștept mâine seară de la aceeași oră, de la ora 7, ora României, în această călătorie minunată. Dacă aveți întrebări, eu cu mare drag vă aștept să mi le puneți în seara asta. Dacă nu, eu vă aștept cu mare drag mâine seară.